Avionul care trebuia să-i aducă în această seară pe tricolori în București, din păcate, s-a defectat. E nevoie de o altă cursă. Iată și postarea, da, pe care au făcut-o pe pagina de internet echipa națională de fotbal a României. Din păcate, sosirea în țară s-a amânat. Aeronava care trebuia să aducă echipa națională în țară are probleme tehnice. În ciuda tuturor eforturilor, nu s-a reușit găsirea unui alt avion disponibil, așa că vor ajunge dincolo de miezul nopții tricolorii în țară acasă și se vor întâlni, sigur, și la Mogoșoaia și cu fanii. O să puteți urmări în această seară aici pe B1 TV imagini cu întoarcerea tricolorilor în țară. Cu aceste informații încheiem politica zilei astăzi. Vă mulțumesc foarte mult că ne-ați urmărit.